Druidule, bagă-o pe aia cu ba-ba-ba-bi-ba-ba-ba-ba-bam. Atât! Hai da! Hai să începem simplu cu o mică observație. Ai un chip mirific de curs strâns în constipație. Arăți de parcă trompi în procesul de creație. Am pereche, am îngustat cu conceptul de felație. Ca un melc turbat ai ochii înconjurați de muci. Vezi în stânga-dreapta simultan pe unde te duci. Duci o piele mai aspră ca sarea de pe un Stix și cârma de rechin pe care ai luat-o de pe Sphinx. Pentru lungimea ei ai recordul doborât. Nasul tău nu glumește, pune râtul în urât. Sub umbra lui cea mare moare totul și candește. De-aia-ți pute gura a ciclu murat în pește. Cu trăsături aparte ai o față divină, modelată cu salamul de un orb în plastelină. Sper că nu te miră că provoci greață, dar bubele tale cam au coșuri pe față. Ce față ai? Ce față ai? Uită-te la tine, ce față ai? Ce față ai? Ce față ai? Uită-te la tine, ce față ai? Ce față ai? Ce față ai? Uită-te la tine, ce față ai? Ce față ai? Ce față ai? Uită-te la tine, ce față ai? Ne sperii când gătești, că faci ceapa să plângă. Îți încape când mănânci furculița prin strungă. Ai o dungă peste ochi și lungă, să-ți ajungă o dihanie de sprânceană stufoasă ca o junglă. Toți băieții fug de tine fetele negre și când îți văd cornul li se crește laptele. Le distrugi tuturor cu un zâmbet visele, că dinții tăi arată muie când se par buzele. Încearcă-ne cu lipsa, încearcă-ne cât china și o mâzgă de acne de n-o vindeci cu echina. Ce e pe fața ta nimeni nu poate să știe, de parcă-ți faci zilnic cât e o zooplastie. Din mușchiul zigomatic faci mimici animale și pozele cu tine sunt anticoncepționale. Apropo de medicină, când te văd devine clar că tu-ți faci controlele la medicul veterinar. Ce față ai? Ce față ai? Uită-te la tine, ce față ai? Ce față ai? Ce față ai? Uită-te la tine, ce față ai? Ce față ai? Ce față ai? Uită-te la tine, ce față